Scuzați-mă ce m-a apucat, ok? Unde sunt? Să mă îmbrac. Ce avem pe aici? Numai haine de băieți, doamne. Of. Vreau pe asta de aici. Sunt dau șapca jos. Să le apingând aici, doamne. Ok, acum să mă dezbrac și să mă îmbrac. Of, trebuie să-mi dau tricou jos și fustița jos și pantofii jos, firar. Să-mi scot fustița, pantalonii. Ok, acum mă îmbrac cu hainele băieților de alea urâte. Iau hainele, gata, acum să-mi iau, să mă îmbrac cu tricou. Gata, mi-am pus tricou acum. Ăla de dormit. Nu știam că are și de-astea pentru fete. Mi cam somn, să mă duc. Partea a treia, mâine m-am plictisit foarte rău.